Bună, dragii mei! Bine ați venit, bine ați revenit! Eu sunt Meme și, ca de obicei, înainte de toate, încep prin a vă reaminti cât de minunați și de puternici sunteți. Astăzi voi parcurge o citire generală, colectivă, pentru a vedea care este mesajul din câmpul de energie pentru noi toți. Vă mulțumesc tuturor celor care sunteți parte din comunitate, ca de fiecare dată, pentru mesaje, sprijin și suport, pentru abonare și pentru că apreciați clipurile, iar celor care sunteți aici pentru prima dată, vă urez bine ați venit. Dacă considerați că mesajele vă ajută în vreun fel sau altul, vă invit să vă abonați și să apreciați clipul, astfel încât și în viitor să fiți notificați când mai vin și cu alte informații. Vă rog pe toți de altfel să luați de aici doar lucrurile cu care rezonați cu adevărat și ce nu să lăsați deoparte sau poate să mergeți în altă parte acolo unde sufletul vostru vă cheamă și vă îndeamnă. Noi suntem mulți și nu de fiecare dată energia poate rezona în totalitate cu perspectiva noastră unică și originală. De asemenea, vă rog să luați în calcul faptul că aceste informații vorbesc despre potențialul de manifestare în funcție de mentalul colectiv și de energia momentului prezent, așa cum o percep eu în acest moment. Luați fix ceea ce vă trebuie, informațiile și adaptați-le în funcție de nevoile voastre. Să vedem așadar despre ce este vorba pe o zi de vibrație 16. Nu mereu am timp să dezbat fiecare vibrație în parte, însă îmi propun de acum înainte să introduc în rutina mea, dacă se poate, câte o citire pe zi care să vizeze vibrația zilelor. Să vedem cum stăm și cu timpul liber, pentru că nu mereu depinde de mine. Pe numărul 16 avem în tarot turnul, care evident că vine cu epifanie, vine cu surprize, șocuri, cu orice este neprevăzut. Poate aduce și încheieri de situații. Turnul intervine atunci când noi opunem rezistență la schimbare. Iar în Lenormand avem stelele sau steaua. Și stelele ne arată nouă drumul, calea prin care putem armoniza. Putem să deslușim totuși o situație, putem să găsim totuși o soluție optimă la orice provocare am putea avea în momentul în care ascultăm această emisiune sau în viețile noastre atunci când accesăm clipul. Pentru că niciodată lucrurile nu au doar o perspectivă, ci noi trăim într-o lume care este polarizată. Deci, un lucru care se poate finaliza, un lucru care este bine să se încheie, deși poate nouă ne displace. În astrograma momentului prezent avem foarte multă energie în zona Taurului, care ne vorbește despre resurse primare, despre venituri, bani, stimă de sine, dar și despre corpul fizic. Avem conjuncția dintre Jupiter și Soare, care pe de o parte ne aduce foarte multă încredere, pe de altă parte exprimă un exces de zel, iar cea dintre Soare și Uranus poate fi nevoia de a te reinventa, nevoia de a fi unic și original și de a nu avea răbdare, pentru că Uranus este imprevizibil. Avem luna în Fecioară, care poate aduce foarte multă ordine și foarte multă disciplină ca și energie, dar într-o vibrație mai joasă aduce foarte multă critică, fie față de noi înșine, fie față de cei de lângă noi. Celelalte planete sunt toate la locul lor, mai puțin Mercur, care și-a început tranzitul prin Taur și care ne aduce minte mai limpede, cu toate că energia este destul de imprevizibilă și volatilă în această perioadă. Faptul că Mercur a intrat în Taur ne aduce și disponibilitatea de a fi pașnici, pe de-o parte. În energia berbecului era cu totul altă poveste. Așadar, toate aceste lucruri ne oferă nouă posibilitatea de a naviga și posibilitatea de a lua decizii. Marte este la 11 grade, 11 este un număr care ne ajută să ne conectăm cu intuiția, să alegem într-o oarecare măsură intuitiv, dar să și ținem cont de faptul că totul este negru și alb. Dacă vrem să facem ceva, unii dintre noi s-ar putea să fim nevoiți să renunțăm la o parte din cerințele noastre sau să fim atenți dacă nu cumva ne dorim prea mult, prea repede. Să vedem.
Avem aliniere între inimă și minte și numărul 12, o nouă perspectivă. Vedem aici cum sunt în discuție chakra celui de-al treilea ochi, chakra gâtului și chakra inimii. Practic, ceea ce spun să vină din armonia minții și a inimii. Dacă nu există armonie aici și există dezechilibru, nu pot vedea materializarea. Soarele este în spatele acestui personaj. Soarele poate răsări sau poate apune, fie o situație care se încheie înspre binele nostru, deși opunem rezistență, fie o situație care se încheie pentru că am așteptat de mult timp un deznodământ. În tot cazul, energia în această zi este una benefică, depinde cum ne raportăm noi la ea, desigur. Numărul 12 este o finalitate de ciclu, dar ciclul astrologic de 12 ani are Jupiter și Jupiter este o energie benefică care ne ajută să vedem practic imaginea de ansamblu și să ne dezvoltăm mai mult. Se amplifică ceva în această perioadă, tocmai pentru că este nevoie de o concluzie, dar o concluzie înțeleaptă, să luăm în calcul acest aspect. Să vedem ce ne mai poate spune această zi. Mercur. Sigur că da, Mercur în această perioadă va fi aliatul nostru. Mercur în general ia ca energie din energia celorlalte planete lângă care se regăsește. Și prima pe care o întâlnește va fi desigur Venus. Venus fiind aici este în domiciliu în Taur și de asemenea Venus guvernează și zona balanței a relațiilor, a diplomației. Mercur va ajuta, va asista la decizii pașnice, la modalități calme prin care noi vom putea parcurge această perioadă, dar și la minte limpede sau la a dori ca lucrurile să se rezolve toate la timpul lor, dar prin răbdare, desigur. Suntem cumva împinși de la spate de energie să avem răbdare sau ni se aduc în viață situații prin care noi să ajungem să dobândim această simplitate, să facem lucrurile într-o manieră simplă. Iar aici avem cartea, pentru că desigur avem experiență. Sunt posibil pentru unii dintre voi niște situații repetitive, care da, pot fi cu alt nume și cu alt prenume sau diferite, dar repetitive în esență, pentru care acum avem o șansă să ne luminăm mințile, să înțelegem de ce anume se repetă practic acele situații. Și aici vorbim despre capacitatea noastră de a ne autodepăși, de a lua deciziile foarte înțelept, pentru că avem această abilitate de a ne autoeduca. Deci această zi a turnului ne arată cum, practic, din orice trăim, putem acumula experiență sau, mai pe scurt spus, tot ceea ce trăim și experimentăm ne arată și ne învață ceva. Pe măsură ce noi învățăm aceste lucruri, evident, nu le mai repetăm dacă le conștientizăm. Să spunem că aceasta este o zi de tip maestru pentru noi și sufletul nostru. În zona relațiilor avem regele de monede și regele de bâte. În zona planului material avem judecata și 8 de monede. Aproape că se ține lanț energia. În zona planului emoțional avem 3 de cupe și soarele. Pentru că vedeți, în zona aceasta a energiei taurului, lucrurile se așează cărămidă peste cărămidă, nu toate deodată neașteptat cumva. Aceste cărți se repetă cu cele de ieri, din citirea anterioară. Să vedem așadar, în zona relațiilor, regele de monede și regele de bâte indică următorul aspect. Dacă sunteți persoane singure, spre exemplu, și sunteți domni, cumva ați întâlnit femei foarte hotărâte, dar care de-a lungul timpului au fost nevoite să se descurce singure și aici ține doar de voi înșivă cum să fiți puternici, cum să intrați în energia voastră masculină pentru ca respectivele doamne să
intre și ele însele în energie feminină. Pentru că bărbații puternici, evident că scot dintr-o femeie energia feminină. Vorbim aici, dacă sunteți doamne, despre faptul că v-ați descurcat poate singure foarte mult timp și sunteți în energie masculină și atunci, dacă ar intra cineva în viețile voastre acum, ați fi practic doi oameni în energie masculină. Cheia succesului aici este aceasta. Mintea este masculin, inima este feminin. Trebuie să fie un echilibru. Avem nevoie să facem ceva, facem prin energie masculină, dar atunci când trebuie să primim ceva, să primim în recepție prin energie feminină. Astfel încât aveți capacitatea de a întâlni pe cineva, atât că trebuie să fiți cumva vigilenți toți prin ce perspectivă începeți o potențială relație, pentru că există aici în permanență șanse în viețile noastre să cunoaștem pe cineva sau de foarte multe ori există omul potrivit pentru noi, doar că nu ne putem întâlni vibrațional din simplul motiv că nu suntem noi în locul potrivit vibrațional vorbind. Deci trebuie să intrăm pe o frecvență a lucrurilor simple. În relațiile de cuplu, de asemenea, două energii masculine sau poate, dacă sunteți căsătoriți, există aici partenerul de viață și încă cineva la care vă gândiți. Atenție că din această poveste aveți de învățat. Dacă vă regăsiți într-o situație în care sunteți într-o relație stabilă și vă este gândul în altă direcție, energia momentului prezent vă spune că trebuie să faceți niște alegeri corecte pentru voi. Atenție că numărul 11 este cel al vărsătorului și din harta momentului și din cum văd eu lucrurile acum, ce este în afara casei nu prea poate fi corect în acest moment, decât dacă unul dintre acești doi oameni la care vă gândiți voi sau care sunt în viața voastră în acest moment prezent, vă rămâne ca prieten. Deci trebuie să renunțați la unul și celălalt să vă devină partener. Amândoi deodată în paralel nu se va putea. Intervine turnul și se strică tot ce ați fi putut planifica. Acum, dacă aveți o relație de cuplu și este stabilă, în această perioadă pare că toată lumea este în energie cumva masculină și energia masculină este bună, dar nu pentru noi ca energii feminine, să spunem, nu pentru noi ca femei. Este nevoie aici de hotărâre, poate unii dintre voi simțiți nevoia de a prelua responsabilitățile partenerului vostru de viață, mai ales dacă sunteți doamne, pentru că partenerul vostru de viață s-ar putea să aibă niște provocări de natură medicală. Casa a 12-a reprezintă arhetipul peștilor și arhetipul peștilor practic indică spitalizări, probleme de sănătate, izolare, incapacitate de a face lucrurile și așa mai departe. Deci s-ar putea să fie o provocare cu partenerii voștri de viață la nivel de sănătate și tocmai de aceea să fie nevoie în această perioadă de voi să preluați din acele responsabilități, însă această experiență nu va face altceva decât să vă învețe cât de puternici sunteți și să vă sudeze mai mult relația. Unii dintre voi sunteți aici cam ca șoarecele și pisica și de asemenea și pentru voi este valabil acest lucru, că nu este important să avem dreptate. Unul dintre partenerii aici este mai curajos, mai impunător. Atenție cât de tare lăsați lucrurile să accelereze și să se flambeze, pentru că pot duce într-o ruptură. Ruptură de genul ceartă, stres, nervi, neplăcere. Sau poate chiar și mai departe de atât, trântit ușa după noi. Iar dacă sunteți în perioada de separare, aici să știți că există de asemenea două oportunități, există posibilitatea să întâlniți pe altcineva, dar se aplică pentru absolut toată lumea faptul că sunteți, doamnelor, în energie masculină. Poate nu toată lumea, dar cu siguranță aici cineva vrea tradiție. Putem să ne uităm la aceste două arcane și să ne gândim că vorbim despre Pluto și despre Saturn. Saturn în acest moment este în Pești și ne ajută pe noi să intrăm în rânduială, în lucrurile făcute cu bună știință, dar și așa cum trebuie, cu o doză de corectitudine și cu o doză de responsabilitate pe care trebuie toți să ne o asumăm. În timp ce Pluto transformă, face aspecte cu Soarele, cu Jupiter și cu Uranus, cu toată acea
avalanșă interioară care arată, denotă practic un dezechilibru. Sunt foarte puternic, exces de zel sau vreau să fie ca mine, m-am săturat, tu nu faci nimic. Atenție la aceste mici lucruri pentru că vă pot duce către turn. Că dacă o situație persistă foarte mult timp, voi să nu fiți mulțumiți de ceva anume, se produce o ruptură și apoi nu veți mai putea evita acel desnodământ. Aveți această șansă de a evita cataclism emoțional prin energia planetei Mercur din Taur, care duce către simplitate, către armonie, către vorbă bună, către a ne mișca încet și iubire până la urma urmei, pentru că Taurul este semnul guvernat de Venus. Pentru alții dintre voi, așa la nivel de relații, s-ar putea să aveți aici o mică dispută cu cineva care vă datorează ceva în zona financiară. Să vedem mai departe. Așa cum am spus, pentru cei care sunteți într-o relație deja, s-ar putea pentru unii dintre voi, partenerii voștri de viață, să treacă prin provocări medicale, iar acest lucru să pună pe umerii voștri o responsabilitate în plus și să aveți acest gen de apăsări în această perioadă, o suferință chiar și voi indirect, colateral. Sau pentru alții dintre voi poate fi vorba despre faptul că partenerul însuși sau partenera însăși are o provocare despre care nu vă spune sau poate nu livrează la nivel administrativ acolo în cuplu ceea ce voi vă așteptați să facă, pentru că au o suferință pe care nu o pot identifica. Luați în considerare aceste lucruri și comunicați simplu, da? Pentru că Taurul este și cel care ne arată indicații despre corpul fizic. Aici pare a fi o durere în corpul fizic. Atenție la chestii de genul violență și așa mai departe, pentru că pot ieși scântei. Să nu ajungeți într-acolo. Dacă sunteți singuri, vedeți, aici este o rană și intervine nevoia de a vă apăra, de a fi voi propriul vostru cavaler. Dacă sunteți doamne, abordarea nu este tocmai una delicată, pentru că riscați să înfruntați această întâlnire dintre voi și un potențial partener, să vă scape practic printre degete sau să interpretați greșit intențiile cuiva vis-a-vis de voi. Există potențialul acesta, dar există și vindecarea. Aici personajul are soarele în spate, aici personajul are soarele în față. Lucruri care se pot încheia, fie perioada voastră de singurătate, dar prin muncă cu noi înșine. În viețile noastre nu se schimbă nimic dacă noi nu învățăm, dacă noi nu conștientizăm. Se pot repeta cel mult situații, copie Xerox cu cele anterioare și atunci îi vom spune ghinion. Așa funcționează lumea, cine a inventat-o a știut ce face. Bun. Pentru cei care sunteți în perioada de separare, există aici o durere care persistă și vedeți că vă afectează la nivel mental și emoțional și nu există echilibru. Trebuie să vă deschideți inima, pentru că inima este, cum să-i spunem amuzant, șefa. Ea decide prin emoție materializați, dar emoțiile sunt în strânsă legătură și cu planul mental. Puteți manifesta o vindecare, puteți înțelege foarte simplu și concret acum niște lucruri sau puteți afla niște informații care să vă aducă liniște în suflet. Să vedem mai departe. La nivel de relații, ce ne mai spune această zi? Influențe, fugă și retragere. Pentru cei care sunteți singuri, exact cum am spus, faptul că ați avut relații înainte care poate nu au funcționat, vă fac acum ceva de genul să atacați și să fugiți atunci când se apropie cineva de voi, pentru unii dintre voi, sau să fiți foarte hotărâți, dar să știți că este o falsă impresie, este un dezechilibru. Pe de altă parte, pentru alții dintre voi, cu cât vă doriți mai mult
să cunoașteți pe cineva, cu atât mai tare vă îndepărtați de potențialul de manifestare. Cu cât sunteți voi mai concentrați pe a avea o relație și de a depăși etapa de singurătate, cu atât potențialul acela de manifestare rămâne mai mult în spatele vostru. Fiți atenți la lucruri, încercați să vă vindecați pe voi, să vă ocupați de sufletul vostru, de mintea voastră, de corpul vostru și atunci energia va putea lucra în favoarea voastră. Pentru cei care sunteți în relații deja formate, aici este vorba despre faptul că unul dintre voi nu poate face acum niște lucruri. Fie este foarte mult plecat, fie pur și simplu nu-și asumă responsabilitatea familiei, a cuplului, fie sunteți exact cum am spus, ca șoarecele și pisica, Tom și Jerry, fie voi vă simțiți așa, pentru că și asta este posibil și cumva aceste atașamente și influențe din exterior pot fi de natură medicală, pot fi de natură financiară sau poate fi serviciul partenerului sau serviciul vostru. Aveți o ocazie unică și când spun unică, este unică pentru că această conjunctură astrală pentru noi în viața asta nu se mai repetă, deci este o ocazie unică, ca să și explic ce vreau să spun. Să remediați niște lucruri foarte importante în această perioadă și să vă apropiați foarte mult unul de celălalt, chiar dacă în acest moment pare că sunteți șoarecele și pisica. Pentru cei care sunteți în perioada de separare, aici este un atașament. Cine s-a retras, cine a plecat din relație, a plecat tot din cauza că avea niște obiceiuri nesănătoase, dar și voi ați întâlnit persoana asta pentru că ați rezonat, pentru că și voi aveți de vindecat același tip de abordare sub o formă sau alta. Și în voi aici este o nevoie de vindecare sau este această perspectivă a momentului T0 în care a venit timpul efectiv să spuneți gata, de astăzi înainte încep să mă vindec și nu mai stau cu gândul într-acolo. Ce pot face în schimb? Mă pot ocupa de mine, de dezvoltarea mea personală, de viața mea pentru a putea evolua și veți vedea că lucrurile se armonizează dacă dăm timp timpului. În zona planului material aici este o șansă de renegociere, de discuție pe care înainte ați avut-o sau de care înainte vă temeați, de negociere de salariu, să aplicați la un serviciu, să faceți niște lucruri, să achitați o rată sau să cereți o amânare. Pentru alții dintre voi aici poate fi vorba despre un proces, despre faptul că puteți acum avea parte de ajutor și nu mai trebuie să vă apărați singuri. Fie un proces la nivel legal, fie un proces care se derulează, în sensul că ați avut un proiect și nu reușeați să-l duceți la bun sfârșit. Veți putea să faceți chestia asta singuri, fără nevoia de a fi ajutați. Veți găsi o modalitate inedită, veți găsi voi o soluție. Pot fi niște bani în această perioadă pe care să îi primiți. Uite, 6 de cupe, diavolul, 8 de cupe și 10 de monede. Pentru unii dintre voi poate fi vorba despre faptul că ați avut o discuție cu superiorul și cu șeful sau șefa și nu vi se alocau suficient de multe resurse financiare. Voiați un bonus, voiați o primă, voiați o mărire și nu se întâmpla. O puteți rediscuta. Sau pentru alții dintre voi, dacă discutați și vedeți că lucrurile nu se schimbă, aveți o ocazie să faceți un pas înainte. Avem 8 de cupe aici, către alt loc de muncă care este mult mai bine plătit și vă ajută să vă susțineți familiile. Pentru alții dintre voi poate fi vorba aici despre o autoritate unde aveți acum o ocazie, o oportunitate să obțineți o amânare, da? Să câștigați timp sau să câștigați pur și simplu niște taxe înapoi, poate fi. Iar pentru alții dintre voi, dacă urmăreați voi să angajați pe cineva pentru că aveați nevoie sau în echipa voastră, în colectivul vostru, să mai vină oameni pentru că erați voi foarte obosiți, puteți spune acest lucru șefului sau șefei și se poate corecta. Deci se pot aduce oameni în echipă astfel încât să nu mai lucrați atât de mult. Este ceva legat aici de
ore suplimentare sau ore în plus, chestii de genul acesta. Poate fi vorba și despre discutarea diurnei, renegocierea diurnei, ceva de genul acesta. Ce înainte nu se putea discuta, acum se poate discuta. Deci cineva este abordabil. Puteți avea un succes, o soluție, o reușită în această zonă financiară. În zona planului emoțional și medical avem 3 de cupe și soarele. Cineva își revine. Dacă aveți pe cineva în familie în acest moment care are provocări, la nivel de sănătate, își revine, începe să-și revină. Pentru alții dintre voi poate fi o veste bună despre o sarcină sau o reușită, un lucru care vă încântă, un lucru care este foarte bun, o surpriză plăcută. Să vedem. 3 de cupe este bucurie, este o veste bună, foarte bună. Avem aici regele de bâte. Vedeți, cineva reușește. Voi sau partenerii voștri reușiți să depășiți o situație. Poate fi chiar o cumpănă pentru unii dintre voi, să știți. Ceva ce v-a stresat foarte mult la modul acesta. Regele de bâte este un arhetip al leului și poate fi ceva ce s-a întâmplat zilele trecute, să spunem pe 14 și pe 15, unde ați fost implicați într-o luptă pentru putere, doar că acum vă susține Mercur să luați lucrurile mai încet. Și mai simplu de atât, să nu mai pară atât de complicată viața sau situația în care vă regăsiți. Pentru alții dintre voi poate fi o reușită personală, ceva la nivel personal, să străluciți. Aici cineva strălucește, este în centrul atenției. Aveți o reușită în plan personal, sunteți promovați, sunteți ascultați, sunteți dați exemplu bun, vă va ajuta pe voi foarte mult și la nivel de creativitate, dar și la nivel de bucurie personală. Poate fi vorba și despre faptul că puteți cunoaște pe cineva nou dacă sunteți singuri sau cumva vă convingeți de propria voastră valoare ca om dacă sunteți în acea perioadă de despărțire sau vă simțiți voi foarte bine în relația voastră de cuplu, ca și când și părerea voastră contează sau aveți o mică victorie. 10 de cupe. Ceva foarte bun, o surpriză plăcută, cineva vă dă o veste foarte bună care vă bucură, ceva ce așteptați. Poate fi o renaștere, poate fi o vindecare, poate fi o naștere a cuiva, poate fi un serviciu, poate fi o declarație de dragoste. Iar aici avem 6 de cupe, ceva ce revine către voi. Ați lucrat foarte mult, uite, primiți acum un bonus, uite, primiți acum o zi liberă, uite, primiți acum laudele bine meritate. Pentru alții dintre voi este o diplomă, este o idee care vă vine și aveți succes, vă înscrieți la un curs. Faceți ceva foarte important, dar pentru sufletul vostru și această zi este una care poate declanșa un lanț de evenimente neașteptat chiar și pentru voi, dar care vă oferă o bază foarte solidă de acum înainte în viețile voastre. Este nevoie însă de acțiune. Marte la 11 grade berbec, adică să luați voi o hotărâre. De voi depinde această stare de beatitudine. Este, pe de altă parte, și o persoană care acționează, acum vă vede, nu vă mai rezistă. Cineva aici este pe deplin cumva absorbit de un anume eveniment din viața sa sau de voi. Sau dacă ați fost cumva supărați recent. Iar dacă sunteți singuri, puteți cunoaște pe cineva, vedeți? Și atunci va trebui să intrați în rolul vostru potrivit, în energia care vă este potrivită acum. Talismanele. Lipsa de încredere a făcut ca înainte să traversați o situație neplăcută și acum, uite, vi se arată dovezi din partea Universului că lucrurile se mișcă în beneficiul vostru. Libertatea de a alege. Ți se spune pas cu pas, ai libertatea să alegi. Cineva aici se eliberează voi dintr-un stres, se eliberează un post pe care acum puteți să-l ocupați,
ceva aici este liber pentru voi, ce este al tău este pus deoparte. Bani, putere și glorie, Venus în Taur acolo, va ajuta în următoarea perioadă să atingeți cerul cu mâna, să realizați ceea ce vă doriți, atât cât se poate pentru moment. Poate fi vorba despre o revedere sau poate fi vorba despre o recunoaștere a voastră cumva în plan public, în plan social. Un bilet, o călătorie pe care o puteți face, din nou soarele. Aveți o reușită mare, foarte mare. Sau poate fi ea mică, dar pentru voi înseamnă mult, cu foarte multă bucurie. Și cumva sunteți într-un punct în care să nu mai repetați o istorie, să învățați din asta. Unii dintre voi puteți publica o carte, deci este ceva public. Veți fi recunoscuți sau cineva are curaj să-și asume acum o relație cu voi public. Dacă vă simțiți obosiți, să știți că nu sunteți voi și organismul vostru în mod evident sau în mod direct. Noi toți ne simțim așa pentru că se întâmplă lucruri în planul subtil ca noi să fim. Aici avem amintirea. Uite, poate fi revederea cu cineva din trecut, cu cineva pentru care ați avut așa o tresărire, dar lucruri care poate la vremea respectivă nu au mers și de acum încep. Sau poate fi reapropierea de partenerul de viață sau poate fi acel moment în care să aveți curaj să fiți pe cont propriu pentru că mai există viață și după. Aici sărbătoriți o bucurie. Unii dintre voi v-ați concentrat foarte mult atenția și gândurile către un anume scop, pentru vindecarea cuiva sau pentru o vindecare, pentru o situație să-și revină. Și sunt șanse ca aceste lucruri să se întâmple. Cu încredere înainte, vă spune energia, pentru că puteți. Pentru unii dintre voi se înlătură niște obstacole sau veți avea voi efectiv foarte multă forță să treceți peste, să le înlăturați. Aici este protecție divină, o rană sau cineva scapă de ceva. Scăpați de ceva voi sau oamenii dragi vouă, indiferent despre cine am putea vorbi aici, scăpați ca prin minune de ceva anume unii dintre voi. Este un lotus aici, vedeți ca și aici, cineva înflorește, renaște, dar e o bucurie mare. Deci cineva aici, astăzi, dintre voi, cei care ascultați, o parte dintre voi sau mai mulți, vă veți bucura, aveți o bucurie. Te iubesc. Inițiala A și o luăm de la început. Și avem, uite, L, U, D și D. O afirmație. Unii dintre voi, dacă sunteți tați, mai ales tați, aveți o bucurie, petreceți timp cu copiii sau prin intermediul copilului vostru evoluați voi acum sau primiți o veste bună că sunteți părinți sau bunici, este ceva ce are legătură cu tata. Deci aveți o conștientizare, vă vine o bucurie, vă ajută tata, indiferent dacă mai este printre noi sau nu, să depășiți ceva sau prin intermediul tatălui, pe linia tatălui. Uite, laudă. Vai, nu-mi vine să cred. Da. O recunoaștere publică, o creștere, ceva foarte bun pentru unii dintre voi. Atenție la pete, se șterge o pată, deci vă puteți ierta acum. Este o împăcare aici, este o mare bucurie. Nu este ca și când se șterge cu buretele, este ca și când ați devenit foarte înțelepți. Cineva aici atinge această înțelepciune și simplitate strămoșească prin care va lua cea mai bună decizie posibilă. Pentru alții dintre voi aici poate fi adulter. Atenție, v-am spus că aici apare ideea aceasta să nu ajungeți în situații care nu vă sunt favorabile sau adult. Este o maturitate. Fie aveți un beneficiu major, fie vi se mărește salariul, fie pur și simplu cineva se maturizează sau voi acum în viața voastră de adult atingeți un apogeu, se întâmplă ceva extraordinar de bun. Se adaugă ceva, ce înainte era nul, deci se adaugă ceva.
Un 0 se poate adăuga. O luați de la început, complet unii dintre voi, sau pur și simplu se adaugă bani în plus, se adaugă iubire, primiți o declarație, o energie fantastică. Mie îmi place extraordinar de mult turnul. Vi se arată calea realmente. Iar pentru alții dintre voi este o conștientizare puternică. Poate fi ceva aici pe zona de neuro. Dacă aveți provocări zilele acestea pe zona aceasta de neuro, vedeți la nervul vag, vă puteți documenta pe internet, la sistemul nervos, să vă reglați sistemul nervos cumva. Eu vă mulțumesc tare mult, vă doresc să aveți o zi minunată, să fiți bine sănătoși și iubiți și să ne reauzim cu bine și data viitoare. Vă îmbrățișez, pa, pa!